Ei bine, trebuie să mergem de viteză. Prima oară trebuie să mergem în camera secretă de la benzinărie. Că nici nu mai știu. Aici eu. După aia trebuie să stai. Iar acum start de 1, 2, 3. După aia acum mergem la benzinărie. Deci aici trebuie să ne luăm, ciocolata de aici. Trebuie să o mâncăm de 3 ori. 2, astea a doua. Și asta a treia și când fix că mușcăm, o scoatem. Acum trebuie să mergem la automol și trebuie să ținem laptopul. Stai că n-am luat laptopul. Trebuie să ținem laptopul și să ne urcăm în toate mașinile, efectiv. Deci, 1, 2 și nu mai avem. Și acum o să ne apară un mesaj. Stai să facem din nou. Uite, aici e un mesaj. După aceea trebuie să mergeți aici și scrie april. Tot dacă vă scrie altceva. Aici trebuie să scrieți. Aici trebuie să scrieți. Că numai cu premiu nu merge. După aia dați le și eu nu vă cenzurat. După aceea mergeți la o casă, la oricare liberă și țari 1, 2, 3. Și acum puteți să luați o casă premium. Uite, eu vreau pe asta din și eu deja și acum vă puteți lua case premium sau aveți premium.